prostule! Dăm note celor mai frumoase decorate case din cartier, pentru că la noi de Halloween se decorează casele și ies o grămadă de copii la trick or treat. Deci am trecut pe lângă trambolina asta și jur că am crezut că e un om picat aici. Asta e fața casei. Am primit niște bomboane. Mamă, dar câte bomboane! Păi și de cât timp ați plecat? Păi de mult. De mult? Bună. În ce v-ați costumat? Eu mi-am făcut așa mai multe pete cu sânge, ca într-un film horror. Așa, și tu ce ești? Tu ești Grim Reaper? Da. Și tu? Într-un personaj. Wow, tu te-ai machiat? Da. Da, aici aș da un 9 din 10 pentru că am așteptări că voi găsi ceva și mai tare. Aici îi dăm un 8 din 10. Și asta îmi place, are și pânză de asta luminoasă. Aș zice că 9 din 10. Aici pare că se dă ceva bomboane premium. Da, aici arată cel mai bine, sincer. Cred că în sfârșit avem un 10 din 10. Da, 10 din 10. Ce frumos! Asta mi se pare, sincer, cel mai tare costum pe care l-am văzut în această seară. Încă un costum tare. Și costumul tău, da?